Buenas! Arestați-mă, doamnelor! Poliția pe aici. Dar pare la... Nu știu ce se întâmplă aici. Hop. Gracias. Gracias. Te gusta? Salutat, dar mami e ok. Salut! Chiar e la țară, la Bidești, ca zici. Bine ați venit în Bidești. Poți găsi carne de viperă să mănânci. Por la, ¿cómo se llama? El Salto de Malcatiupan. ¿Lo pongo en bolsita? No bolsita. Yo voy a comer ahora. Gracias. Lo siento, un poco por mi mano. ¿A comer? Sí, un poco. Ah, gracias. Y por eso. Aquí está bien para mí. Gracias. Gracias, buen día. Bună dimineața, dragii mei prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Ne aflăm în El Salvador. Vedeți aici? Acum mă îndrept către un... ăsta, cum se numește? Are toba foarte vreme la Uber. Mă îndrept către un din ăsta de rental de scutere. Pe aici pe undeva ar trebui să fie. Pentru că în vlogul de astăzi vom explora viața la țară în El Salvador. Vreau să merg, am făcut o listă cu 7 sătuce aici de lângă Santa Ana. Santa Ana este al doilea cel mai mare oraș din El Salvador. Așa că nu știu dacă am notat eu bine. Da. Așa. Și e o rută interesantă. Aici se numește ruta del Flores, adică ruta florilor, unde vezi foarte multe chestii. Mă, am ajuns la unde e? Rix Rental. Ce că am ajuns. Lo siento, Rix Rental. Rix Rental. Rental motorbike. Alquilar moto. Aquí? Alquilar moto. Alquilar moto. Sí, no hay problema. Yo puedo preguntar aquí. Lo siento, Rix Rental. Ah, pues pegada. ¿A la parte de aquí? La parte de aquí. Pegada, hay pegada. Gracias. Aici, da, unde aici, mă? Aquí? Sau, pot să trag, pot să împing, nu pot să împing, nu pot să trag. Așa, ruta del Flores este o... s-a deschis. Este o rută foarte mișto. De aici unde sunt ferme de cafea, sunt flori. Și... vreau să vedem cât de interesant e. O să luăm probabil o cataractă din asta. Dar hai să vedem ce găsim și unde. Deci, bine ați venit la un nou vlog. Nu uitați să like, subscribe, comentarii și eu încerc să caut pe găsesc pe cineva pe aici. Aici un bucătărie. Am uite aici un băiat. Bine, am aici să închei și uitați ce am văzut, și că competiția de băut. Cumperi o bere de la bar, desenezi steagul țării tale, pui o linie pentru fiecare bere pe care o pui de la bar, doar numără berile pe care le-ai cumpărat de la bar și 5 bucură. Deci aparent El Salvador a doar steagul, Canada 3, Anglia 3, Germania 3. Trebuie să venim și noi să cucerim aici. Hai să ne luăm scuterul și să vedem cât costă. Bine, vreau să vă mint. ¿Casco? Mai casco, ok. Nu lo sé. Să-mi iau una cu vizieră, practic. Hai să-mi iau asta, dar cred că e super mare. Așa. Bine, doamna, ziceți voi. Uite. Honda Navi. Tienes dos llaves. Esta es para dejar el casco acá. Ok. Y la llave de inicio, la misma tanque de gas. Por gas, ok. Gasolina. En este momento tiene gasolina. Esta hasta la mitad. Hasta la mitad, ok. Gasolina es regular. Regular, ok. Sí. Y para encenderla solo una vez la llave. ¿Tú tienes un phone holder?
De momento ninguna tiene y las que tienen no funcionan. Ok. Ambos frenos y el botón. Sí, sí, sí. Eso es todo. Gracias. ¿Y aquí este espacio por mi mochila? No, No, ok. Ok, gracias. ¿Tú puedo abierto la Sí, ya, puerta? ya, ya. Sí, gracias. Hai să plecăm. Deci, dragii mei prieteni, asta este scooterul Honda Navi, cred că e de 110 cm3. Nu mi-au cerut pașaport, permis, bă, nimic, gen, i-am zis la ce hotel stai, puneți numele, e-mail-ul, numărul de telefon, le-am pus alea acolo. Și gata, gen, nici măcar să-mi explice, bă, e lovită, ia, stați așa să o filmez și eu, să am dovada că, bă, așa arată, că are, ce are, n-are nimic, e doar foarte murdare, e ruptă pe aici. Uite, ciudat, aici poți să pui spațiu, ciudat, cam scuterul ăsta. E căzută pe partea asta, se vede că e rupt aici. Da, e. Hai să băgăm benzină. Ok, e rupt. Lo siento, m-a speriat tare mașina. Ăsta e rupt. Sunt fix acum aici am ieșit din față. Deci, mergem să băgăm benzină și mergem în primul sătuc. Bine la un nou vlog. Primul sătuc în care oprim, așa că se vede, este Huayua. Avem o oră de condus până aici. Așa că hai să-i dăm bice și carice. Bă, frate, nu ține frâna, voi știți cum e de aici ține, aici atât. Aveți? Tanci. Cred că primul youtuber care a luat scutere în El Salvador, ești nebun, mi-l fură ăștia. Nu prinde mai mult de 60-70 de ajuns la drumurile astea. Problema e că frâna asta nu ține secundare. Eu trag în mers și nu face nimic. E interesantă, pare un traseu de narcotraficanți dacă vă întrebați pe mine pe aici. Momentan am făcut vreo 15 km din Santa Ana. Hai mă, depășește-mă. Că vreau să vorbesc la cameră, mă stau de alergat. E interesant. Drumurile nu sunt cele mai bune, dar mă așteptam la asta. Pe aici pe acolo mai vezi flori, diverse culori, roșii, mov, albastru, galben. Deci cred că își merită numele de Ruta del Flores, dar mai degrabă Ruta del Cocas. Ruta del, nu știu, Narcos. GPS sumo, că n-am suport de telefon. Asta este, băieți. Hai să dăm înainte până în primul sătuc. Ayuda, nu mai știu cum se numea. Oricum, o să vă las în momentul ăsta poză cu traseul. Cred că vi l-am pus și mai devreme. Și o să vedeți că astăzi avem sunt vreo 4 ore de condus, deci vreo 4, 5, 6 de explorat, 10 ore în total. Cam atât avem astăzi, băieți. Enjoy! Hai să vedem cât costă benzina. Cred că e vreo pe galon aici, cred. $3 și ceva galon. Stai mă, asta e de aici, care merge? Asta. La $2 regular. ¿Todo regular? Sí. Oh. ¿Cuánto cuesta? ¿Es per galón aquí o per litro? El galón. Galón. Sí, aquí ¿Cuánto galón. cuesta? $3? 3.67 está el galón. Perdón, per galón. Sí, sí, gracias. Es lo mismo con $1 per litro. Similar. Lo mismo. Pero no, el galón son 2.4 litros. ¿verdad? ¿2.4? Sí. ¿No 3 por 7? No, no, no. ¿No? Ok. Como 2.4, 2.8, ¿verdad? Ok. Practic de aici începe Ruta del Flores. Sunt două variante, ori înainte, ori la dreapta. Hai să luăm la dreapta. E interesant că se mai urcă. Bă, e ceva la ce nu mă așteptam să fie frig, pentru că sunt 30 ceva de grade în Santa Ana. Nu știam că o să urc într-una. Și intrăm în Huayua. Deci am
mergeți bine la dreapta. Drumul e foarte bun, să știți, gen, de la un moment dat, drumul ăsta pe ruta, cred că am de unde începe ruta del Flores. E foarte ok, foarte mișto de mers. Uitați-vă și voi. Frumos, peisaj frumos. Vegetație mișto. Sper să nu urcăm mult, că acolo e fric. Cred că e și plouă sus acolo. N-am nevoie, că n-am, am doar un tricou și pantalon, că am zis că fac și baie undeva eu. Ce am zis eu, mamă, e cald rău de tot azi. Bine, ce e drept, încă e de vreme, este ora 10. Ca idee că nu v-am zis multe. Și sper că nu va fura nimeni scuterul, că am legat doar cascadel. Dragilor, bine ați venit în Huayua, sper că se citește, un sătuc. Uitați ce catedrală frumoasă am aici. Vreau să știți că e săptămâna sfântă pentru catolici, adică Paștele, săptămâna cu Paștele. Totul e foarte frumos aici, e colorat. Uitați ce frumos e. Nu pot să intru ca un pantalon scurt, dar uitați, se vede înăuntru. Super. Aici un parc central foarte frumos. Foarte, foarte tare. Wi-Fi gratis, incredibil. Ia vedeți. Wi-Fi gratis. Dar uitați cât de frumos e asta. Revitalización del centro histórico. Revitalizarea sau, mă rog, reîmprospătarea centrului istoric de Huayana. Iunie 2024. Deci n-are niciun an locul ăsta. Nu știu dacă e gândită bine această fântână și că trebuie să stropească peste tot, dar probabil că e foarte cald și chiar e mișto. Îmi place. Îmi place primul sătuc în care am oprit. Uite și aici, și astea fântânele. Frumos. Hai să vedem ce vând oamenii pe aici. Locul ăsta în centru chiar mișto. Părcuțul ăsta. Dar nu se lucrează la centru pe aici. Am crezut că sunt magazine de... La buenos días. Să gustau. Ok, uite, se face o arcadă, ceva probabil cu flori, cu... Cine știe. Hai să ieșim un pic și din zona asta amenajată. Să vedem cum arată și setul cu outside. Se muncește aici, se spar pietre, se face totul manual. Sau se schimbă pavajul, cred, se scot. Cred că se scot, se le udă ca să poată să le desfacă. Restaurant. Foarte liniște. Foarte liniște în sătucul ăsta. O să caut imediat să văd câți locuitori are, să vă dau așa o... Nu am idee. Deci uitați cum arată parculețul ăsta, biserica acolo, e foarte frumos. Și zici că e stațiune, probabil chiar e un fel de stațiune aici. Dar repet, e un sat. Toate localitățile pe care cred că le vom vedea sunt sate. Nu sunt orașe. Sau ca și cel puțin așa cred, în ce am citit. Buenas! Arestați-mă, doamnelor. Are să vă mint. Glumim și noi. Mamă, a început să facă cald, ceea ce e bine, că mi-era frică un pic că e frig. Dar uite, văd că e închis centru, nu poți să intri cu mașina aici în centru. Nu știu dacă pentru că se pavează pe aici sau ce se întâmplă. Mare lucru așa nu cred că ai de... În ce văd, n-ai ce să faci mare lucru. Centrul ăla e. Bă, nu mi-e foame, aș fi mâncat ceva, dar nu mi-e bani. Dar uite, dacă vrei să mergi la baie, costă 50 de cenți. Se plângea Cristi într-o story, că a plătit într-o benzinărie, nu știu unde. Ce țară? Cum ziceam, 1,50 € benzina, 2,50 € un espresso și 1 euro baia. Asta este, băieți. Plătim ca să avem. Mă, dar e poliție cu arme, cu tot felul pe străzi. Și pare super safe aici, adică chiar pare safe. Față de multe zone în care am fost, asta chiar e o zonă ok. Deci e super frumos intrarea asta așa cu biserica, chiar arată mișto. Băi, deci am înțeles acum, pe străduța asta, practic de la un cap la altul, mâine, că începe weekendul aici, va fi un festival gastronomic. Aparent în fiecare weekend e un festival gastronomic aici. Biserica asta este foarte cunoscută pentru foarte multe ceremonii care se țin aici de-a lungul anului
Și festivalul ăsta gastronomic aparent e foarte cunoscut în El Salvador, în sătucul ăsta de 10.000 de locuitori. 10.000 de locuitori. Este la limita, cred că în România e la limita dintre stat și oraș. Cred că cam cele mai mici orașe au în jur de 15-20.000 de locuitori, în România nu știu. În fine. Ideea este că, din ce am întrebat așa pe oameni, ziceau că poți găsi, dar doar, din păcate, doar în weekend, și eu nu sunt în weekend și nici nu pot stau până în weekend. E miercuri sau nu știu ce naiba, cred că miercuri e. Poți găsi carne de viperă să mănânci. Ar fi fost interesant, da, asta este. Am găsit pe hartă o cascadă sau ceva băi termale, așa că o să mă urc pe scooter și mergem acolo să vedem dacă putem intra. Să nu fie foarte mult de mers în pădure, că nu vreau să pierd ziua asta. Pentru că în următorul vlog cred că vom merge să escaladăm vulcanul Sfânta Ana și acum voiam să mă uit pe aici. Hola, buen días! Voiam să văd pe aici cum arată și sătucile astea. Și cam așa arată sătucul ăsta spre ieșire, adică unde nu e turistic, să zicem, cât poate să fie turistic din locul ăsta. Cred că trebuie să fac dreapta pe aici. Hop. Să mă bat. Am oprit un pic pe marginea drumului. Mai vreau să vă arăt, am găsit aici, cred că mirador de ăsta, sau cum se numește, viewpoint. Mirador Turístico 7 Vulcanes. Din păcate nu este senin să-i vedem. Ziceam că e puțin orat. Cerro Los Naranjos, Volcan de Santa Ana y la Matapec, Volcan Cerro Verde, Volcan de Izalco. Și aici sunt altitudine fiecăruia. Cel mai înalt văd că este Santa Ana 2381, care trebuie să fie undeva pe aici. Bă, e frumos drumul. Fain, se asfalta bine, e frumos în flori. Cam așa e, te plimbi în jurul ăsta, mai oprești într-un sătuc și tot așa. Așa că hai să continuăm. Asta că am oprit. Am găsit un mango. Și uitați câți mango sunt căzuți aici, frate, în canal. E un ăsta mare, uite, cred că cineva a și mâncat, ăsta e sâmbure. Dar uitați că sunt căzuți, gen, și uite ăștia. Mango. Uite ăla, cred că e bun de mâncat asta de aici. Asta cred că e bun. A? Nu are aici ceva. Bă, dar e păcat de ei, uitați-vă cât sunt. Deci viața la țară în El Salvador îți aduce... Am mai văzut mulți mango căzuți pe drum și mai înapoi. Dar asta a făcut din asta, gen musculiță de alea și nu vreau să-l bag în ghezan, dar ăsta doar a căzut, uite, s-a crăpat un pic, acum e proaspăt. Să tai un pic aici, asta, pac, și cred că îl mănânc, să-l bag în ghezan. Copiii și doamna învățătoare pleacă din oraș, eu am ajuns în oraș. Suntem în, tot așa că vă zic, imediat. Acum cred că intrăm spre centru. E competiție, ceva aici, uite. Să vedem imediat ce se petrece. Suntem în Nahuizalco. Nahuizalco. Ce bine arată lime-urile astea. Este practic un orășel ăsta, că de fapt are vreo 40.000 de locuitori. Foarte cunoscut pentru piață, după cum puteți să vedeți, și tot așa, mâncare salvadoriană. Și mai e cunoscut pentru ceva interesant. Se pare că ar fi ultimul oraș care mai are, cum îi spune, rămășițe indigene de aici, din El Salvador. Printre ultimul orășel care a păstrat din tradițiile indigene ale indigenilor sau tribului. Cred că erau trib și ei, totuși. Tot
tot ceva cu Naua, cred că se numeau. Da, Naua. Și uite, vedeți că e asta cu săptămâna catolică, vedeți că e peste tot cruci și chestii. Deci oamenii ăștia mai vorbesc și altceva. By the way, trebuie să știți că El Salvador, ca multe alte țări din America Centrală, spaniola nu e prima lor limbă. Practic, prima lor limbă este limba indigenă. Cum în Guatemala era, nu mai știu, v-am arătat în vlogurile de atunci, v-am zis. Sunt foarte mulți școlari și îmi place că stau afară copiii, foarte bine. Aici e Nahuatl, cred că se numește, atribul ăsta de care vă zic eu. Uite, acolo e ceva natural, artizanal. Buenas, hello! Hello, hello! Ce s-a rușinat că m-a salutat, bye! Ia uitați, mă, mâncați, shorts de bucătărie cu buchele, cu prăjit, și se ascund oamenii ăștia. Ce le e rușine, bă, de cameră, incredibil. Bă, și eu las ceva de aici, dar nu mănânc dulce. Da, cred că au chestii de ciocolată, de... Hola, buenas. ¿Qué me recomiendas por comida? No tengo mucho azúcar, no con mucho azúcar. Sí. No la sé, ¿qué es eso? ¿Qué es esta frase? Podría ser el coco rallado porque de ahí todo es. Todo con azúcar. Sí, todo. Sí, ok, ¿qué es eso? Ese le cuesta $1, es coco rallado. Coco. Sí, ok, I wanna try. Eu necesito probar un. Va. Sper să am $1 pe aici schimbat. $1. Sí, amor. Gracias. ¿Bolsita? ¿Qué? ¿Se lo pongo en bolsita? No, bolsita. Eu voy a comer ahora. Gracias. Și-am luat niște chestii de astea. Am zis, hai mă să încerc. Că ajung în sătucul ăsta, cred că niciodată nu o să mai... Uite, paseu artisanal. Zice că e ceva de cocos. Ar fi? Bă! Mamă, cât de bun e! Fiți atenție, cocos uscat, presat, făcut gen jeleu și îmbrăcat în zahăr. Mamă, cât e de bună! Am crezut că e jeleu prima dată ceva, dar nu e cocos. Astea cred că sunt parte din ce vă ziceam, asta ale lor. Hola! Esto es tradicional de aquí? Es 100% artesanal. Artesanal, da, pero es con la indigenia Nahua. Se fabrica. Nahua se fabrica aquí. Sí. Muy interesante, me gusta. Es yute. Gracias. Da, mă, uite, vedeți? Sunt din astea artizanale, mă, cât de bune asta. Sunt din astea artizanale. Multe pe aici. Îmi place. Îmi place vibe-ul. Frumușel. Hai că mai dau și o tură pe aici. Chiar sunt curios cum vi se pare. Uite ce frumos e pe aici străduța asta pietonală. Sunt foarte rușinoși copiii aici, nu știu, o chestie pe care nu prea am sesizat-o. Au fetele, mă rog, sau... Nu, toți. Nu contează, fete, băieți. ¿Quieres? Perdón, ¿puedo dar? Sí. ¿Tú quieres? Agarrala. ¿Quieres probar? Sí. Gracias. Gracias. ¿Te gusta? Sí, decile. ¿No te gusta? ¿Te gusta el coco? Buen día. Adiós, dígale. Adiós. Dígale adiós. Bă, ce simpatic ăsta. Simpatic e copilul ăsta. Vreau să le dau pe data, părea că nu-i plac. Le pun în ghiozdan. Cred că pe aici undeva am parcat. Da. Hai să mergem și cred că o să și mănânc. Ia stați, mă, să iau și eu niște cartofi prăjiți. Hola, buenas. ¿Qué vendes aquí? ¿Qué es? ¿Papas? Papas y... tostada. ¿Cuánto cuesta una bolsa de...? $1. Quiero uno, por favor. Para llevar. ¿Para qué es bien?
Hi. Para ti. ¿Quieres probar? Sí, sí. De nada. Está bien, está bien. ¿Mayonesa? Sí, un poco de mayonesa también. Bueno, no sé. ¿Te gusta? Gracias. Está haciendo plátano, estamos. Da. Arată și un pic de brânzică pe ei. Deci fii atent, o porție asta de cartofi uite, și un pic de sare. Gracias por aquí, sí? Gracias. Muchas gracias. Da, mă, hai că am luat de gustare, ziceam când mă o să mănânc, dar păreau mișto cartofi ăștia. Făcuți așa, gen chips cu brânză, ketchup și maioneză. Mănânc aici pe bordură, pe scooter, în satul Varbilău sau în Varbilău sau unde sunt eu aici. Ia să gustăm. Asta cred că e cam plin de sosuri, dar bă, vezi că-s buni. Asta ar trebui să fie magic. Ia să vedem. Mamă, ce bun e brânza. Bă, frate, se simte când e brânză de aia de casă. Brânză de cioban. Da, adevărat, se simte gustul ăla de brânză. Unde toate rahaturile alea de cumperi în supermarket. Și acum am ajuns în nu înțeleg chestiile astea. Cine folosea by default și trebuia să-i spună? Ca să fac și eu. În fața bisericii sau în fața parcului. Cine avea nevoie să știe că n-ai voie cu arme? Wow, dar parcul ăsta e superb. Ne aflăm în Salco Atitan. Sună puțin a nume guatemalez, pentru că mă duce cu gândul la Acuatitlan. Dar nu e. În El Salvador și este un oraș înfrățit cu cel de dinainte, Nauzailco, sau cum se numea, că uit mereu, e greu să pronunț. Pentru că și aici este un loc care încă ține foarte mult la tradițiile și la obiceiurile indigene și încă și-au păstrat din chestia asta. Buenos días. Buenas. Trebuie să zic buenas tardes dacă e trecut de 12. Deci cred că e San Rafael Arhanghelul nu, se scrie acolo, dar nu știu ce numește biserica. 1824 Salco Atitan. Asta este. E frumos. E frumos, îmi place. Hai să dăm o tură și prin parcul ăsta. Nu știu dacă să mănânc aici, problema e că e puțin în oraș și cred că o să plouă și eu mai am de mers. Vă ziceam că am în jur de 6-7 locații pe care le-am... Deci un museu. Germinal Museo de la Imprenta. Museu de la Imprenta, Museu de Imprimare, Museu de Timbre. Museu de Timbre s-ar putea să fie imprent? Ziceți voi dacă asta ar fi, nu știu, ceva. De băiatul are date. Asta este. Cine are date are date, cine are camera și are de filmat are camera și are de filmat. Asta este, băieți. Uitați ce floricele frumoase. Aici ce e? Distrito Gobierno Municipal de Sonsonate. Sonsonate este regiunea în care ne aflăm. Ia să ieși și din parcul ăsta dacă se poate pe bucla asta exterioară. Alcaldia Municipal. Uite, ambulanță. Uite, vedeți? Și aici e scrisă chestia asta cu ruta de las Flores. Dar o să caut eu un pic, că nu știu dacă aici parcul central e fix în centru sau mai sunt. Mă uit pe străduțele astea pe aici, nu pare să fie nimic foarte mult de văzut. Dar parcul ăsta e minunat, adică nu știu, toate sătucele astea. Asta e mai micuț, asta este similar cu o lamă de ras. Ce nou. Este similar cu primul sătuc pe care l-am văzut. Am uitat cum se numea, Juia Dua, nu mai știu, ceva, Uadia, ceva așa, Uadia, parcă se numea. Are și asta tot în jur de 10.000 de locuitori. Aici e districtul poliției civile. Deci, voilà! Și pe acolo nu pare să fie mari chestii de văzut, aici e de mâncat.
Panito. Să-mi iau ceva de aici, mă? Hai să vedem ce are. Deși nu prea mi-e foame neapărat și aș vrea mai bine să fiu sigur că ajung undeva. Cilaterie. Da, n-aș mânca, sincer. Și nu știu oricum ce aș mânca. Te-am salutat, dar mami e ok. Salut! Salut! Mami. Mâncați-a șpana ta. Ce mă pace leagănele. Hai să mâncați șpana ta. Mă, nu ar fi vorba asta de știu când. Da, mă, ăsta pare mai pustiu, uite, pare mai abandonat. Dar e frumos întreținut, așa, adică centrele astea sunt frumos întreținute și ăștia nu cred că au nevoie, eu nu cred că ei au fonduri europene. Știți că să fac proiecte pe reamenajarea centrului istoric, pe nu știu ce. Bine, poate au și ei aici, nu știu. Uite, băiatul mă așteaptă să mă ia. Doamne ferește. By the way, mai devreme, acum 2 sate, 3, în primul sătuc în care am oprit, o luasem prin junglă undeva, că voiam să merg la o cascadă. Era o zonă, se numesc Los Sietes Cascades, nu știu, cele 7 cascade, ceva de genul, și mergi de la una la alta, faci hiking, urci. Am crezut că e cumva mai accesibil, dar nici nu era intrare, nu erau semne, nu era nimic și am zis, bă, nu vreau să-mi pierd timpul cu asta, că vreau să văd sătucele astea. Chiar vreau să iau vibe-ul ăsta de țară, că mie mi se pare că vibe-ul de țară e și în Santana, care e al doilea cel mai mare oraș de aici, din El Salvador. Dar voiam să vă arăt și sătucele astea frumoase de pe ruta asta, pe care o aveam pe listă. Care o aveam pe listă? Pe care o aveam. Care o aveam pe listă. Sub ăsta. Bine ați venit în Apaneca. Ăsta este cel mai mic sătuc pe care l-am vizitat astăzi, sau pe care să îl vizităm. Vorba bine, vizităm că n-ai ce să vizitezi, te plimbi un pic pe străduțe, dar este un sătuc de 4000 de locuitori. Cred că trebuie să fac stânga pe aici. Ia vedeți, centru istoric. Cum arăta și cum e Dombă, Direcțion de Obras Municipales. Știți că vă ziceam eu cu fondurile. Asta am văzut-o și în primul sătuc și în al doilea. Pare că e ceva de reabilitare. Pe aici. Este de asta. Vedem. Dacă reușiți să găsim locul ăla din poză. Uite mă, tată. Bă, tată, da. Am să parcăm și noi aici. Unde să fură motociclete. Locul pentru să le lăsăm super la băieți, să aibă și ei de treabă. Să intrăm în profilețul ăsta. Artizan, ăștia fluturi făcuți din tablă. Interesant. Uitați ce frumos e biserica asta sau mănăstire ce e. Plața turistică Apaneca. Uite, băncuțe puse așa în jurul copacului ăsta care pare a fi sacru, poate are o poveste, cine știe, foarte mișto. Wi-Fi gratis, iar cafenea acolo. Peritos. Cățeluși de coadă ăsta. Sus acolo sunt niște cruci. Uite ce frumos e și strada asta. Da, mă pare că e pe reabilitare. Republica del Salvador de la America Latina. America Central. Dar e în lucru, uitați, și aici se construiește într-un. Se reabilitează, mă. Rumi. Pacul ăsta mare, superb că l-au păstrat așa, făcut parcul în jurul lui. Dar cum? Da, nu mai vreau să mă gândesc. Cum a reușit pomul ăla să crească atât de mare, fix în fața bisericii, aici să facă așa un conglomerat de chestii. Chestia asta mare aici, nu știu ce, e posibil să facă de-astea, piese de teatru, ceva, uite acolo sunt ca niște scări, poate sunt, apar, n-am, nu știu. E foarte mult spațiu așa, foarte întins pe suprafață. Frumos. Seamănă toate bisericile astea, seamănă între ele. Mamă, ce soare. Hai să vedem, o pun un pic și eu la umbră. Este Măldăieni sau ce sat avem de 4000 de locuitori? Dorohoi are mult, mă. Texal Pizza. Aș mânca pizza aici, aș mânca și eu ceva de-a lor, nu știu, aș bea o bere. Oare am voie să conduc
Oare am o voie să beau și să conduc aici? Sau e permis să beau bere sau ceva? Nu știu. Să beau, să nu beau? Who cares? În satul ăsta sunt foarte multe de-astea, Bajaj, Qt. Hola, buenas, uite ce vechi mașini de-astea. Efectiv e singurul sat în care am văzut bajajurile astea. Nimeni, că mai e una acolo. Bajaj, Qt, Cote. Un fel de... Vezi că au 4 locuri. Un fel de mașini de azi cum la 16 ani. Mi-am comandat niște costițe afumate. Sunt aici, nu foarte mult, mă știam să iau mare porție. Sunt niște roșii în sos cu ceapă. Aici niște paste cu castraveți, așa, o bucată de brânză, cartofi, fasole. Și asta e un amestec de ceapă cu jalapeno și ceva murături picante. Papă ăsta și mergem. Papă ăsta, am zis, mâncați-și. Bagă ăsta, mănâncă ăsta, devoreză ăsta, execută ăsta, tati, nu. Papă ăsta. Așa. Și după mergem în ultimul sătuc de pe listă. Și după, dacă ne ajută vremea și e cald, am găsit niște izvoare termale și aș opri, dacă e apă caldă în ele, să fac o baie, să stau un pic. Ce ziceți, băgăm? Hai să vedem. Da, ai amintit să termin să execut această chestiune și această chestiune. La țară, lampadarele se țin aprinse toată ziua și ca să par tot de la țară, ia vedeți aici. Ia vedeți aici bronz ce mă lapă scuter, mă, cava, sufletă. Bă, bronz, uitați-vă că jumătatea asta e așa, jumătatea asta e așa și în sus e. Asta este. Asta este, băieți. Ce să facem? Bine ați venit în Ataco, de fapt se numește Concepción de Ataco, care practic ar însemna concepție de atac, cred. Nu știu de ce, nu știu cum. Am parcat aici și o luăm pe aici prin zonă. Zona asta nu mai e în aceeași zonă cu satele din urmă. Aici suntem într-un alt departament, se numesc, cum ar veni județele la noi, sau regiuni. Văd că e popular asta cu ATV-ul, că sunt multe pe aici. Probabil sunt trailuri interesante de făcut. Uite asta mică, Katana are ce are 3 tobe. Ce jucărie. Asta e mișto, da. Trax 200. Bun, și ce ziceam e că asta e la graniță, am intrat în regiunea care e la graniță cu Guatemala și practic acum am îndreptat un pic spre de unde am venit. No, gracias, gracias. Da, uite și coaduri. Eu cred că ar fi interesant, dar eu n-am mood-ul azi de... Pentru de-astea am mood de plimbat. Pare rău că m-am mars în pana mea. Dar asta este, băieți. Ce frumos se vede și în partea aia. Și pe aici un părculeț. Uite și o mănăstire, biserică aici sus. Foarte, foarte mișto. Hai să vedem. Superb. Superb. Ăsta e un sătuc slash orășel. Ia mă să intrăm și noi, uite, astăzi prima, asta pare cea mai mare, cea mai nouă, cea mai frumoșică. Hai să vedem aici. Constructora El Salvador. Dacă era frumoșică, o întrebam mai multe chestii. Că poate construiam ceva împreună. Da, așa. Uite. Seamănă foarte mult cu bisericile sau cu catedralele din Filipine. Mă rog, astea catolice. Că și acolo tot catolici, parcă erau majoritate. Arhitectura clar de fostă colonie spaniolă. Bă, uitați, se vede aici numele orașului, vedeți? Concepción de Ataco. Concepție de atac, nu știu de ce. Nu știu de ce să zic, s-ar numi așa. Bă, știți ce n-am văzut eu pe drum și e foarte întâlnit aici. De aici provine cea mai bună, practic, cea mai bună cafea salvadoreză.
Și totuși n-am văzut asta cu ferme de cafea. Am văzut multe cafenele într-adevăr pe, cum se numește, Ruta del Roses, Flores. Uite și aici, flori frumoase, amenajat frumos. Se vede că se încearcă a fi turistic, restaurantele sunt relativ nouțe. Se renovează și aici toate străduțele, de băncuțe, arată bine. Asta e viața la țară încercând să fie oraș, sau nu știu. Uite și aici se muncește. Mamă, vreți să vă mâncăm ceva? De când m-am luat arsura asta, uitați-vă un pic. Se vede și la ceas aici. Ce mă dar nu a, bă, și a fost super norat azi. Lo siento, un poco por mi mano. Sí, sí, un poco. Ah, gracias, y por eso. Muchas gracias, hermano, muchas. Nu mai mare că putea să fac asta. Să ducă la un om să-l ude și pe el cu stropitor. Uite un cretin. Uite ce frumos, bă, gândite cu pietre înfipte, cu... Uite și aici o fântânică. Frumos, mă. Frumușel, sincer. Ah, ce bine. Răsăritor. Răsări și pe camera. Bă, mi se pare că ei încearcă, mi se pare că sunt niște locații, poate sunt niște sătuce, gen cum la noi astea, gen Horezu, nu știu, știți ce zic, astea din zona de munte sau de prin Transilvania? Atoles, nu știu ce sunt atoles. Cred că un fel de tot de torte, iată, magazinele multe, dar n-am nevoie să cumpăr nimic. Că mă pun aici și eu să stau un pic la umbră. Și aici are un copac foarte mișto. Păsărele, una alta. Mă pot sta un pic la umbră și să văd unde merg, că vreau să merg la niște băi de alea termale. Dar sper să fie de alea calde. Aș vrea să fie, dar nu știu dacă există. Să văd dacă găsesc prin jur. Am găsit, se numește El Salto de Malacatiupan. Ceva de genul, mamă, 26 de kilometri, 45 de minute prin soare. God bless me. Legănele, gagicele, una alta. Nu mai puteam să am noroc să se lucreze pe un drum. Bă, dacă lucrează cineva la drumuri și poduri, ziceți și mie ce fac oamenii ăștia aici. De ce stropesc pietrele astea? E un băiat care aruncă cu furtunul. Asta cred că e chestia americană. By the way, era clar, na, în toată, dar voiam să vă zic că în America Centrală sunt foarte multe chestii vechi, scoase la agitație, vândute, aruncate din SUA și le iau ăștia. După cum este și această camion și chiar în fel așa, că nu înțeleg nimic din ce se întâmplă oricum. Asta e cea mai dubioasă imagine a mea. Nu știu ce se întâmplă aici. Efectiv e pământ sau nămol și îl udă să-l taxeze, cred. Bine, tare rău oricum drumul. Faci 5 km în jumătate de oră. Asta este, băieți. Ia-te asta. Mamă. Aici unde sunt el la țară, nu cred că merge ecranul, nu fac ce se întâmplă. Hola, buenas! Parla por la, ¿cómo se llama? El Salto de Malacatiupan. Nu știu, vorbesc? M-a ignorat total, mâncați.
În fine, trece peste. Ce voiam să vă arăt e că aici chiar pare la țară. Este poliția pe aici. Chiar pare la... Mâna! Ăștia m-au salutat. Chiar pare la țară, cred că mă spune ăștia găinile sau pe aici, pe gunoaie. Eu cred că ne-a supărat că l-a luat poliția, mă, și știe ce necazuri avea. Mai am vreo 10 minute de mers pe drumul ăsta. Bă, dar ce mănâncă găinile astea de nămolul ăsta, e incredibil. Mamă. Asta chiar e la țară, la Didești, în casă. Bine ați venit în Didești. Da, uite aici. Bine. 16 locuitori. Drumul e belea. Dar la Didești ăștia n-au scutere, sigur. Sunt convins. Dar la Didești au gaze. Aici n-au gaze. Au gaze dacă mănâncă frijoles. Atât. Uite, cai. Frumosul. Uite și vaci. Da, mă. Acum pot să zic că chiar am ajuns la țară. Nu cum să merg pe aici, să fie drumul ăsta. Deci merg deja de 20 ceva de minute. Nu mai prind asta, că om. Uitați-vă și voi. Ce vorbești? Mamă. Ce am unde am ajuns? Bă, ies în drum, bă. Ies în drum, bă. Buen día, Mala Catiupan. La derecha. Sí, gracias. ¿Cuántos minutos? 5. Gracias, amigo. Și cum urc eu pe aici? Problema mea e cum de n-a făcut Maps-ul să merg și eu pe drumul ăsta de la început. Vorba vine de la început că atât a fost, ia uite asfaltul. Gata și cu asfaltul și aici, ești nebun. Bă, oare e periculos pe unde sunt eu acum? Voi ce credeți? Ziceți voi. Ziceți voi, e periculos? Eu nu știu, nu-mi dau seama. Sunt atât de obosit și m-a ars soarele și m-am enervat cu drumul ăsta de nu mai am nicio speranță. Autobuzul școlar. Ce echipă de fotbal, joacă ăștia fotbal, bă, ești nebun. Bă, unde sunt, mă? Ce univers paralel e ăsta, mă? Uitați-vă ce văd. Sau e... Uite-l pe Neymar. N-a popozau, ceau. Intrarea $1,50 și motocicleta, gen parcarea $1. E bine, măcar nu fură ăștia pe aici. Asta era pe altă grijă, zic, bă, ajung aici. Dar nu mă gândeam că e organizat și zic, mă, dacă nu e organizat nimic, de ce leg ăsta? De un copac? De ce dracu leg? Parcheu. Hai să băgăm la parcheu. Nu cred că e nimeni, sincer, aici. Bine, sincer, nu știu cum am găsit locul ăsta. Hai să vedem, poate vale la pena. Merită bani. Am parcat scuterul acolo, mai sunt 2 mașini. Hai să vedem, locul ăsta pare promițător. Nu săriți de pe cascadă, nu înălțați în zona cascadei. Ceea ce absolut că voi face. Mai sunt un cuplu mai aici. Care, nu știu cum au... Ăla! Nu știu cum au ajuns și ăștia aici. Ca mine, zăpăciți, arși de soare, bine, cred că a venit cu mașina. Zboiem. Zboiem, nu s-a mărâs ca mine. Hai, mă, să vedem. Eu am crezut că e de asta cu băi termale gen caldă, dar cred că e rece ca și pe tine, că pare a fi rău, cascada, nu știu ce e. Păi și unde intru, mă, în apă aici? Nu înțeleg.
Unde intru în apă? Aici? Acolo? Dacă e prea puternic apa ne ia, dacă e ok, rezistăm. Nu pe aici, pe aici. Băi, eu nu înțeleg cum te dai jos în apă. Că-s numai pietre de-astea margini. Bă, vezi ce înseamnă să nu fie nimeni? Dacă erau 4 oameni, întrebam și eu pe cineva, zic, bă, cum? Da, așa eu dau, să știu cum. N-am ce idee. Bă, încearcă ăștia să intre aici, dar nu știu, nu-mi place. Nu-mi place cum se prezintă, adică îmi place cum arată, dar nu mi se pare că nu văd nimic în ea și dacă nu văd pietre sau chestii ca să-mi dau seama cât de adâncă e, o să încerc să caut o zonă unde poți să stai, practic. Să nu fie așa, gen, nu știu, ceva gen așa, dar aici pare că deja are spumă, mă rog, că vine de acolo agitată. Ceva așa, dar mai sus, deci înainte să curgă. Aici vreau să caut, să văd dacă există. Hai să vedem. Frumos ca niște podețuri pe aici, da, mai frumos aici, sincer. Aici e mișto de stat, stai și tu chill pe spate, în apă. De aici îmi place, dar pare adâncă și aici. Cât de cât. Dar mai la umbră aș vrea să nu mai bată soarele. Să vedem pe aici, mai în spate. Mamă! Bă, arde! Deci în viața mea... Bă! Mă aștepta să fie sloi, ești nebun! Ia cu fiartă, bă, băiatule! Bă! Fiartă, arde sau mor! Bă, deci eu nu glumesc când zic fierbinte. Mamă, mă ard mâinile, că-s roșu și mă ard. Da, apa asta termală... Apa ce mă arde! Apa asta termală la ce e, mă, bună? La spate, la piele, la oase. Miroase și așa, clocotit, a căciulat, a băile Felix. De unde venim apa asta? Din Bosnia, de unde? Mi-a furat ciorapul. Dă-l încoace! Dă-l încă tu Paștele, măti! Hai! Bine aici! Da! No! No! Pleacă de aici! Ce mi-a furat ciorapul, nenorocitul, bă! A venit și mi-a furat ciorapul! Vagabond, eu treci pe asta! Tu de ce mi-ai venit aici? Pleacă-mi p***! Pleacă de aici! Ce fețe aveți, bă! Dar nu furați, că nu e frumos! Vagabonților! Vagabonților! Gata! Hai! Dă-i drumul de aici! Bă, milogi ăștia, mă! N-am mă ce să vă dau, sărăcut! N-am ce să vă dau, nici apă nu mai am să-mi bag picioarele. Oh! Ce fețe aveți! Ce voi, mă? Bă, parcă știți cum e? Parcă sunt în jacuzziurile alea de la Airbnb-urile alea cu LED-uri, cu alea de... Pun ăștia pentru tot bombardierii să meargă cu gagici. Alea, știți, cu LED-uri pe sub pat, cu de-alea de piele, cu... Mă, dar vreau să vă arăt ceva. E ceva în apă, dar nu-mi dau seama ce e, tot așa să prind. Sunt ceva... Uite aici. Sunt ca niște spermatozoizi. Niște spermatozoizi. Uite, nu știu că se văd. Dar sunt foarte mulți, gen ca niște mormoloci. Ne vedem în vlogul următor. Nu uitați, dați și voi un like, un subscribe, un comentariu. Eu am fost Marcu. Vă pup, vă iubesc. Pa! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.